Bună, sunt Susana Daniel, avocată a sănătății de peste 6 ani la doTERRA. doTERRA are un program de îngrijire a sănătății, se numește Piramida Sănătății, are 6 trepte și a treia treaptă este gestionează stresul și odihnește pe destul. Și la capitolul gestionează stresul vreau să vă ofer un mic stres. Deci multă lume are insuficiență la glanda suprarenală sau oboseala glandelor suprarenale, care nu este un diagnostic medical neapărat, dar înseamnă că organismul deja a trecut prin atâtea procesuri de stres încât este secătuit totalmente, deci are nevoie de un repaus. Și am învățat de la domnul Wolfgang Köbel, care este fitoterapeut și aromaterapeut și terapeut naturist, un test care ne arată dacă noi suferim de această oboseală a glandelor suprarenale. Deci o să înșir 8 domenii în care să vă dați câte o notă de la 0 la 3, 0 fiind sunt absolut ok la capitolul ăsta și 3 fiind ca la capitolul ăsta am deficiențe mari. Deci de la 0 la 3 sunt stresat. Cât de stresat sunteți? De la 0 la 3. Sunt iritabil. De la 0 la 3. Nu sunteți deloc iritabilă, sunteți foarte iritabilă. Sunt nervos, tot așa de la 0 la 3. Am stări de anxietate, nu am deloc, am foarte frecvent, 0 la 3. Am dificultăți să adorm, de la 0 la 3. Am dificultăți să dorm neîntrerupt toată noaptea, fără întreruperi, de la 0 la 3. Sufăr de lipsă de energie, de la 0 la 3. Am foarte multă energie, sunt sleită de puteri, 0 la 3. Și alergii. Nu am alergii deloc, am foarte multe alergii, de la 0 la 3. După aceea, faceți o sumă din tot ce v-a ieșit, toate notele și împărțiți la 8. Și dacă vă iese mai mult de 0,7, atunci clar suferiți de oboseală glandelor suprarenale. Folosiți busuioc, folosiți balance, folosiți serenity pentru destresare și gândiți-vă să vă schimbați stilul de viață ca să nu aveți atât de mult stres.